Ok, salutare la toată lumea și bine ați venit la un nou episod. O să fac un clip în, cum să zic eu, în spiritul Romania Grand Prix și turneul care se joacă la București. Și da, hai să dăm bătaie. O să fie în limba română, normal, pentru că țin tradiția și trebuie să mai fac și clipul în limba română și da. Pentru cei care nu știu, să fac și o prezentare a turneului destul de scurtă. Eu vreau să menționez că nu sunt prezent acolo și eu sunt la Cluj acum și, mă rog, aici stau și o să mai stau. Dar, deci nu o să mă prezint în persoană și nici nu joc turneul. O să dau un pic pe turneu pe site-ul ăsta, official website, pe romaniagp.ro, uh, să văd dacă văd ceva informații sau pe FR Practic, ok, se face multă promovare, mult marketing și scrie în engleză. Sigur că fond de premiere de 150.000 de euro, pentru cei care vă uitați și dacă sunt organizatori, mai dați un 10x să fie 1.500.000 de euro sau 100x ca să fie tenis sau ca la tenis sau ca la box sau ca la fotbal. Ok, ai și motive să vizitezi România, asta e pentru străini, ok. Um, da, pe Fereșac o să găsești chestii. Hai să luăm pas cu pas. Turneul din București, pe care se joacă acum, în weekendul ăsta, 9-10 mai, că de asta fac clipul. Deci, na, nici nu mi-am ales cea mai bună oră de filmat pentru că e 10 și 9 minute și am vecini aici la bloc și trebuie să am grijă cu gălăgia, dar este ce să fac, o să încerc să minimizez zgomotul și să nu fie foarte lung clipul, cum am încercat să promit mereu. Deci, na, practic locul întâi e 5.000 de euro, cred. Stai, ce? De ce scrie că câștigătorul ia acasă 3.000 de euro? Am crezut că e 5.000 de euro. Ar trebui să fie 5.000 de euro. În fiecare an a fost 5.000 de euro locul întâi. Și oricum sunt mari maestri care vin și luptă. Mamă, au scăzut premiile. Eu, e de capul meu, e doar 3.000 de euro, nu mai e 5.000 de euro. Ok, slab, varză. Îmi pare rău, asta e reacția mea genuine, e natural, normal. Dacă scazi cu 10.000 de lei și taxele sunt mai mult sau mai puțin cam la fel. Da, deci sunt 10 premii la general, sunt și categorii Elo. Da, am scăzut, am dat imaginea mai jos ca să fac mai scurtă și o să am și noțiunea timpului ca să încerc să fac video, dar oricum ai și categorii pe Elo. Categorii pe Elo sunt 100 de puncte sau 150 de puncte. Vedeți aici toate categoriile Elo, de la 0 1400, 1 până la 1402, 1550. Deci pe scurt, e un turneu bun și ca premii și ca oportunități, mai mult ca oportunități, vreau să zic că poți să joci cu jucători foarte puternici, poți să devii mai bun la așa, poți să-ți îmbunătățești jocul, poți să vizitezi Bucureștiul, na, poți să te distrezi un pic, e șah rapid, mi se pare că e 15 minute cu 5 secunde. Putem să vedem în invitație aici, de exemplu, unde vedem, uite, 15 plus 5, așa a fost în fiecare an. Și sunt 10 runde. Ok, e cu număr par, nu mă întrebați de ce, nu prea știu să vă răspund de ce. Așa au ales și așa a fost mereu. Eu am participat, cred că de 3 ori sau ceva de genul. Hai să ne uităm la partidele din primele 4 runde, ok? Hai să alegem, nu știu, pas cu pas. Hai să ne uităm, de exemplu, aici James Santos cu Gabriel Philip. Nu știu cine e Gabriel Philip, dar probabil îl știți pe James Santos. Diferență de vreo 900 de puncte la Elo, da? Mare maestru contra unui jucător de aproape categoria întâia. Și ok, calfă 3, calfă 6, fiecare parte își scoate piesele, controlează centrul, o să încerc să o prezint pe scurt. B3 cu strategia de a dezvolta nebunul, fie închetare și pe partea cealaltă și fie închetare dublă. Apropo, James Santos a jucat așa și în celelalte partide, pentru că le-am văzut și eu, și fără camere și fără să le comentez. Și își scoate dama, face un lans de pioni, un fel de piramidă, scoate piesele, se dezvoltă, joacă pe ceas, pur și simplu șah rapid, vrea să dea E4, vrea să dea B4, să controleze mai multe câmpuri și, na, vine mai în față cu piesele.
își eliberează poziția. Deși acum am impresia că nu e chiar atât de rău pentru negru după C5. Um, a- Are un lucru bun faptul că tura e pe aceeași linie cu dama, ok, pe aceeași coloană, dar de asta încerca să închidă coloana James Santos și să-și deschidă el coloana pentru tură. Și se schimbă aici niște pioni, se deschid diagonale și dă nebunul pe cal, după care urmează nebun bate nebun, nebun bate nebun și ar trebui să bată cu dama și ok, dama bate pion, putea să ia și cu calul, dar mă rog, oricum mai devreme sau mai târziu să ajungea la o poziție de genul ăsta și aici rămâne cu un pion în plus pentru moment, pentru că nu poți să bați, pentru că ești pe aceeași linie tura cu dama și poți să iau prin descoperirea de la tură către damă sau când se descoperă pionul, când bate, efectiv câștigă dama înapoi și rămâne cu o tură în plus. Și îmi cer scuze că sunt un pic cam bâlbuit și n-am toate cuvintele la mine. În ultimul timp am devenit mai anxios și mai cu gura închisă și fricos și nici n-am mai făcut clipuri pentru YouTube. Am luat niște joburi sau un job care nu s-a pupat deloc cu mine, cu programul meu și cu firea mea. În fine, astea sunt chestii relevante pentru videoclip cel puțin. Dama F4 pune presiune pe nebun și încearcă să țină de pion. Mai atacă nebunul odată. Deci așa joacă un mare maestru. Are, în primul rând, avantaj pe ceas, destul de consistent, 5 minute. Și ok, și-a făcut o furculiță la ture și imediat a cedat Gabriel Philip 2700. Bun, asta e prima rundă, masa întâi. Nu știu, eu am făcut o colecție aici, o să salvez partidele Grand Prix București. Dacă am făcut-o tot, o țin să o am. Nu știu, să arăt partide de la primele mese, dar vreau să văd o partidă cu domnul Vlad Stătescu Enescu, pentru că îl știu pe domnul, pentru că e din Curtea de Argeș și este, cred că profesor de religie sau și preot sau fost preot, nu știu dacă mai lucrează, dar îl cunosc de pe la turnee și eu fiind din Târgoviște, cei care mă cunoașteți, cei care știți sau care vă uitați la canalul de YouTube, știți că m-am mutat acum în Cluj, dar eu sunt din Târgoviște și na, și îl cunosc pe domnul Vlad Stătescu și n-am mai vorbit de mult cu el, dar în fine, hai să vedem ce se întâmplă aici. Totuși, o partidă între un jucător cu vreo 600 de puncte diferență la el, o 650, na, ca să fiu mai exact. Rauf Mamedov, Mare Maestru versus Vlad Stătescu Enescu, jucător de 1700. Mai ales cei care vă uitați, sau cei de 1300, 1500 sau cei de Elo 800. Puteți să învățați foarte, foarte multe chestii din partidele astea pe care le explic. Deci avem o apărare scandinavă, da? De la început, din nou, apărarea scandinavă, cu pionul din fața damei, bătaie, bătaie și după aia dama se duce într-o parte. Ok. Negru câștigă faptul că a eliminat pionul alb și albul câștigă avantaj de dezvoltare, pe scurt și zicând foarte, foarte repede. Și dezvoltă fiecare piesă. Apropo, contează foarte mult ordinea mutărilor. Deci dacă vrei ceva să reții din video ăsta și din partida asta în apărarea scandinavă, când joci deschiderea, contează foarte mult ordinea mutărilor. Pentru alb, mai ales. Pentru alb, din perspectiva albului. Ok, nebun F5, nebun D2, amenințând tot felul de salturi cu calul și atac prin descoperire de la nebun. Dama C7, cale 5, cu idei după aia de nebun F4, pur și simplu pune presiune și încearcă să obțină mai mulți tempi, să zic așa. Damă F3 cu invitație să captureze aici, dar dacă face asta o să fie tot felul de sacrificii pe aici sau cel puțin albul o să aibă inițiativa și dacă nu există sacrificii, o să am coloana C deschisă și o să ai probleme mari după ce se eliberează toate piesele de pe coloana aceea. Și în fine, Stătescu Vlad nu a luat pionul și urmează, așa scos calul, a făcut rocada mare, domnul Rauf Mamedov din Azerbaijan, da, vedeți steagul aici, nebun de 6 și aici vin sacrificii, calea la F7, având în vedere că nebun de 6 a fost o greșeală foarte mare. Da, ei și o să fii pe o legătură și îți iau aici nebun. Deci, da, nici nu trebuie să arăt că am arătat cu săgeți, deci calbe 6, dăm nebun. Acum se schimbă niște piese, bătaie, nebun F4 cu timpul în damă, dama fuge și nebunul fuge și domnul Vlad se duce cu pionul să-i atace
piesele. Chiar e de remarcat o chestie, chiar dacă are pionul în minus și în continuare are regele în centru, a jucat foarte repede pe ceas. Deci aproape are timpii egali și are 950 de puncte în minus față de adversarul lui. Ce să mai, aproape 1000. 1000, un K. Și a făcut și rocada, imediat joacă. Da, aici a luat o piesă, a câștigat o piesă și ar trebui să termin și partida. Și secțiunea asta din videoclip destul de repede, cam cum s-a terminat partida. S-a luat bătaie, bătaie, na, s-a dat o piesă, acum se mai schimbă piese, se regrupează, iau pioni, cutura, a luat cu calul, se regrupează înapoi. Na. Acum încerc și eu să mă mai dezmierdesc, să mă încălzesc cu videoclipul ăsta și cu următoarele care o să mai urmeze și să creez conținut pentru voi și să mai urmeze, că na, n-am petrecut atâta timp fără să mai fac clipuri în capul meu, doar gândindu-mă și mai lucru. Dar în fine, partida asta s-a terminat, piesă în plus, atac de mat, aproape imparabil și era timpul să cedeze și domnul Vlad a cedat. Deci, frumoasă partida. Ați observat cum, din nou, ce trebuie să rețineți din apărarea scandinavă cu albul, ordinea de mutări este esențială, crucială, să atacați, să câștigați tempii, da, pluralul de la tempo și na, să faceți sacrificii. Deci astea sunt patru lucruri pe care le-am enumerat eu pe degete. Ok, hai să mai vedem niște partide. Hai să vedem de la românii noștri. Nu știu, de exemplu, la cine credeți voi pe care vreți să-l vedeți? Ah, la primele mese. De exemplu, Lupulescu. Lupulescu cu alt român, cu Ștefan Mironescu. Nu știu cine e, dar în fine, hai să vedem și românii noștri, domnul Lupulescu. Hai să întoarcem și tabla din perspectiva negrului. Cred că am înregistrat undeva la 20 de minute. Nu, 12 minute, ok. Nu prea am noțiunea timpului, dar este ok. Deci, practic, e o siciliană. Diferență de el undeva la 800 de puncte. Da, aproape 800 de puncte. Deci, în fine, e apărarea siciliană și, după cum bine știți, în apărarea siciliană, în față de pionul central, noi ne dezvoltăm pe o parte și după aia luăm centru, îl capturăm pionul, alb obținem un cal activ, noi obținem ținte de atac și dezvoltare destul de solidă, asta cu negru, și a jucat, după aia, după nebun G5, a jucat nebun D7. Ok, cine nu știe câmpurile, o să ziceți despre ce naiba vorbesc. Da, pur și simplu și-a scos o piesă, vrea la bătaie să bată înapoi cu nebunul. Foarte simplu. Albu își dezvoltă piesele și joacă destul de regulamentar, să pronunț așa. Fiecare piesă o singură dată, aproximativ, mai puțin calul din D4 pentru că trebuia să ia un pion în deschidere, ocupă mai mult spațiu și joacă destul de bine. I-a permis asta Lupulescu. Probabil că ar trebui o altă strategie când joci cu un jucător mult mai în spate, mult mai puțin puncte, mult mai puține puncte. Ar trebui să nu-i dai tot centru și atâta spațiu. Deși este mare maestru și o să câștige până la urmă, doar așa ca idee, că nu vrei să te stresezi prea mult. Și în fine, se pare că Ștefan ține toate piesele pe tablă, s-a regrupat, supraapără piesele și poziția și chiar avea mai mult timp decât Lupulescu. Și Lupulescu își duce calul pe margine ca să joace cal C4, deschide flancul damei și are o poziție foarte bună, promițătoare. Ok, ia câmpul de cal, dar după aia calul se poate întoarce, o idee tipică pentru că s-au slăbit câmpurile astea. Asta pentru cei avansați. Cei mai începători probabil o să ziceți că vă plictisesc și că să dau mai departe. Deci asta o să fac. S-au făcut niște mici modificări. Fiecare parte face rocada, niște remanevrări de piese. Poziție destul de solidă și destul de echilibrată. Chiar sunt impresionat de jocul albului. Schimbă o pereche de cai, aduce un cal în centru. Lupulescu ține de nebun, deschide bateria, presiune pe pion și după aia despargerea în centru, după aia vrea să pună un cal pe E4, după probabil E5, da? Am ghicit toate mutările, logic, pentru că asta le-aș juca și eu și chiar le-am jucat în online, sunt jucător de siciliană și eu, și a pus un nebun în centru, are un pion foarte puternic, dar și albul are piesele centralizate, numai că nebunul ăsta e foarte închis și o să fie probabil piesa problemă a albului, mai ales că turele sunt închise și negru are tot felul de
idei de atac. Arată de asemenea ca un carocan, ca o structură de carocan, unde pur și simplu ataci cu negru, te dublezi pe coloana C și așa mai departe. Și avem o spargere de pion, un F5, pentru că Ștefan, băiatul acesta, are un minut pe ceas. Se schimbă niște piese, o pereche de ture, se câștigă un pion din partea lui Lupulescu, dar după aia îl amenință cu mat incredibil, nu o să vă vină să credeți. Aici a făcut o furculiță, dar nu vă impacientați pentru că are nebun F8 să scape de mat, dar și-a asumat niște riscuri foarte, foarte mari domnul Lupulescu, dar după aia un tur aia la E3 a simțit nevoia să dea calitatea aici. Perechea de nebun se justifică mai mult decât trebuie explicat, nu trebuie explicat deloc. Și damă C7 cu mutarea asta, de asta a luat decizia să sacrifice calitatea, presiunea aici și nebun C5 ca să-ți prind dama. Asta e șmecheria. Și în fine, G6 își dă regele la o parte, dar albul are o tură pe nebun, dar perechea de nebun mai mult decât promițătoare, mai degrabă și pionul de pe E4 și a oprit atacul albului. Deci de asta am zis la începutul partidei, la începutul când am dat cover aici, că nu trebuie să joci o asemenea deschidere, să te asumi asemenea riscuri când ai peste 800 de puncte aproximativ. Când ești mare maestru, la asta mă referam. Dar este ok, este în regulă. Noi suntem aici să comentăm, să judecăm, să apreciem, să subapreciem, să criticăm, să lăudăm, să remarcăm și să arătăm partidele și să dăm glas cumva turneului ăsta din București Grand Prix și să punem pe mapă, pe Mapamont, să punem pe YouTube și chestia asta. Și practic ce s-a întâmplat? S-au schimbat dame, am mai câștigat un pion, Lupulescu are un pion liber, îl împinge la transformare, combinat cu criza de timp, urmează nebun pe 4, o legătură și na, H5 ca să fixeze flancul aici. E complet câștigat Lupulescu pentru că are pionul ăsta liber. Tot ce trebuie să facă e să vină cu nebunul ăsta și de asta a și împins pionul ca să vină cu el pe partea asta. Și vrea pur și simplu să blocheze accesul turei. Și asta o să se întâmple sau, nu știu, putea să facă și asta. De exemplu, nebun H6, rege undeva și nebun C1. Și e gata, s-a terminat pentru că îi blochează accesul și calul e în pericol și după aia mă rog, poți să mai tragi de partidă, dar aici să fac o furculiță. Dacă te duci aici, poți să mai tragi de partidă pentru că eu dacă împing, după aia o să-mi atârne nebunul la final. Deci, destul de tricky. O să trebuiască să plec din nebunul ăsta și tot o să trebuiască să încerc să fac progrese. Și așadar am încercat aici o spargere G5, șah și să vină cu regele, să-și activeze și regele pe scurt. Dar tot are avantaj, dar este de remarcat cât de mult a rezistat băiatul ăsta Ștefan și probabil deja aveau spectatori pe la mutare aproape 60 și după aia a transformat pionul în damă, a dat nebunul pe cal și na, aici trebuie să dai tura pe damă, nebun ia și se câștigă mai departe, o să ia pionul ăsta și rămâne cu nebun și 3 pioni în plus. Și o să adaug drept colecție și cred că ne mai uităm doar la o partidă pentru că sunt și eu destul de obosit și o să mai fac alte clipuri. Da, cam asta e prima rundă. Da, mai sunt partide în prima rundă, vă dați seama. Dar hai să vedem runda a doua. De ce nu? Hai să vedem chiar Marian Daniel VZT-ul. Uite, cu un jucător mare maestru din Chile. De ce nu? Pentru că n-am văzut partida asta și iarăși hai să vedem din perspectiva negrului. Uh, cu domnul VZT-ul, bine, nici el nu e foarte bătrân, domn, adică cred că are undeva pe la 30 ceva de ani, dar am jucat eu odată, am făcut o remiză când eram mult mai slab, ne-am mai văzut să mai jucăm de vreo 2 ori, nici nu mai știu care era scorul atunci, am jucat niște partide amicale, ne-am văzut într-un grup de prieteni, dar în fine. Și se pare că a ales apărarea scandinavă. Deci ne întoarcem aici la partidă și e o diferență de el undeva de 600 de puncte și un pic. Și hai să vedem din perspectiva negrului acum la apărarea scandinavă. Deci observați din nou ordinea de mutări, da? Albul ia în primire tot centru, după aia scoate nebunul, ok? Sau întâi calul, ok? În general când negru joacă varianta asta cu damă de 6, cu alb vrei să spui calul aici și după aia să vii repede cu nebunul, să-i ataci dama sau să-i opresezi. Dar a jucat H3, nu vrea să permite deloc nebun G4. E interesant că domnul ăsta, băiatul Cristobal Henriquez din Chile, joacă mutarea asta H3 foarte pragmatic și foarte solid. Ok, și B5 să ocupe mai mult spațiu pe flancul damei,
foarte interesant să scoată nebunul pe partea asta, dacă nu l-a lăsat aici. Și după aia să scoată halul și pionul și timpii sunt aproximativ la fel, e un minut diferență, mai mult sau mai puțin, după care Cristobal Henriquez consumă chiar 3 minute pe mutarea asta de damă E2, care e un pic cam ciudată justificarea, cel puțin pe ceas, dar a făcut o baterie și își dezvoltă piesele, încearcă să-i țină regele în centru, dar nu mi-e clar de ce nu pot pur și simplu să joc asta și să fac rocada mică sau ceva. Hai să vedem, Nebune 3, probabil de asta a consumat timp Cristobal, că n-a găsit ceva mai bun și pur și simplu se dezvoltă și joacă solid. Dar C5 mi se pare că e chiar prea prematur. Ar trebui pur și simplu să faci rocada și, ok, o să urmezi o tură aici, dar cred că vrei să stai pe loc, nu vrei să deschizi coloana D. Că e foarte periculos pentru damă, cel puțin. Și da, dar probabil în mintea ta de asemenea te gândești dacă ești Marian Daniel Vezeteu versus Cristobal Henriquez, nu ai mereu șansa să joci cu un 2600 și hai să încerci să spargi centru și chiar să-l bat, dar na, e foarte riscant și na, nu riști, nu câștigi, nu riști, nu pierzi. Ok, nebun bate cal, damă bate cal și ok, negru are perechea de nebun. Foarte interesant. Cale 4 și aici pare că trebuie să iei. Poți să mai joci la risc și să încerci un damă C7 sau ceva, dar nu a fost cazul aici. Eu cred că asta ar fi fost o continuare foarte bună din punct de vedere al șansei de câștig. Pentru că, de exemplu, aici dacă iei, măcar mi-e îmbunătățit nebunul și iar pui piesele la schimb, da, dar pot să fac și rocada și, ok, nu o să am așa mari probleme. Și are 3 minute în plus, Marian Daniel Văziteu. Deci hai să vedem ce s-a întâmplat. Oricum, a luat 3 minute și a bătut piesa. Deci ceva ce nu vrei să faci. Ceva ce nu i-a plăcut în alea 3 minute cât s-a gândit, aproape 4 minute și s-au schimbat multe piese și după aia a făcut rocada. Ok, și poziție e destul de echilibrată. Negru nu are momentan nicio problemă. Ba chiar are idei de A5 pe 4, nebun F6, chestii. Turna C8, dar mă rog, nu ai timp de toate mutările. Trebuie să încep cu ceva. Nebun F6 ca să-i controleze calul. Henriquez doar vrea să-l descurajeze la planul ăla. La turna B8 e un cumva prea pasiv sau poate ar trebui să încep cu turn F de 8, eventual aș începe cu A5 în loc de turna B8, etc. La turna B8, ok, cal H2, G6, mai mult sau mai puțin, nici nu contează așa de mult cu ce încep, cu ce nu încep. Pionii sunt egali, piesele sunt egale, doar că timpii nu sunt egali și la crize de timp contează foarte mult, mai ales la un increment doar de 5 secunde și a făcut mutarea asta cu 4 secunde pe ceas. A început deja panica, Henriquez și-a îmbunătățit poziția, poate să joace un cal F6 sau cal H6, dar turna de 1 observați cum își duce piesele în joc pas cu pas. Și nu e mare lucru, adică uite, ok, șah aici, nu poți să te duci aici cam cal F7. Deja se simte presiunea, a dat nebunul pe cal. Nebunul ăsta era foarte, foarte important. Deci în loc să-l atace negru, acum o să trebuiască să se apere. Și ok, și îl presează pas cu pas. Întâi calmase poziția, a jucat foarte, foarte solid și după aia îl atacă pe criză de timp. Deci Marian Daniel schimbă o pereche de ture și după aia a pierdut la timp și se termină abrupt poziția pentru că nu mai știe ce să facă aici. N-a mutat suficient de repede și aia a făcut-o cu o secundă pe ceas. O secundă a bătut, probabil, și după aia a căzut. Da, e și grea poziția pentru că vine H5, H6, de exemplu, joc B4, poți să joci H5. Și la asta bat și, ok, H6. De exemplu, dacă stai pe loc și joci asta, H6, poate să urmeze și damă F6 și e foarte neplăcută poziția. Deci de asta și-a consumat timp pe ceea și de asta a pierdut la timp. Și cam asta ar fi, uh, nu știu, secvența, clipul, cinematografia, sceneta de azi. Cam asta ar fi coverage-ul, cam asta ar fi coverage-ul. Ce să vă mai arăt? Cam atâta. Na. Aș putea, acum că mi-am adus aminte, să vă arăt și niște poze, dacă găsesc ceva poze. Poze Grand Prix Șah București 2026, ia să vedem, nu din 2025. Știu că văzusem niște story-uri. Ia, uitați unde găsești cel mai repede, fiți atenți. Deci aici, hai că după aia o să trebuiască să mă duc să mănânc. Facebook, la domnul Vlad Ardeleanu, care e chiar președintele Federației Române de Șah. Dacă îmi vedeți Facebook-ul meu, nu este nicio problemă, măcar mai mult sau mai puțin. Ok, nu o să postez nimic. Deci, ia să vedem, Vlad Ardeleanu,
la Adeleanu și o să intrăm la story-urile lui și o să ne uităm la story-urile lui și o să vă arăt niște poze pentru că am văzut că a postat niște story-uri. Sper să nu se supere, o să fie un shout-out, oricum nu are de ce să se supere, cred că mai mult se bucură. Este și un shout-out pentru el. Hai mă, dar n-am internet bun. Sper măcar că nu este în lag. Deci vedeți, uitați, și copii care joacă, sunt 300 de participanți. Uitați aici poze la Palatul Parlamentului, videoclipuri. A postat videoclipuri, nu poze. Arbitru domnul Toma Andrei Alin, cred. Copii care joacă, educație prin șah, sponsor. Aici mai mulți copii. Asta a fost acum 5 ore, postat, adică pe la ora 5. Uitați, arbitrii, domnul Dinu Ioan Nicula, doamna Roxana, cred că era pe acolo, și mulți voluntari, și copii mici, prichindei, domnul Chirilă. Nu știu dacă se aude așa tare, dar clipurile sunt foarte, foarte tari. Mai mulți arbitri, mai mulți copii. Dar unde sunt story-urile cu turneul principal? Ok, deci au fost niște din astea pe repede înainte, diplome, doar turneul de copii, arată story-uri doar la turneul de copii și ok, un story la turneul de mari maestri, asta voiam să vă arăt. Ivan Ciuc aici, primele mese, observați cum se văd și mesele mai jos, asta este sceneta practic, ei urcă pe o scenă, ok, și o să le dau pauză aici pentru că după aia urmează să se închidă și da, puteți să vedeți aici, cred că într-o parte. Sper că n-a obstrucționat camera mea. Dacă a obstrucționat, îmi pare rău. Oricum s-a văzut la videoclipurile alea. Uitați, am făcut-o mai mică acum camera, din colțul din dreapta jos. Da, deci hai să fac și mai mică și o să închei videoclipul în curând, sub 30 de minute. Puteți să lăsați la recomandări, puteți să lăsați hashtag sugestii, la ce partide să dau coverage. Da, deci puteți să vedeți cam sala cum arată, la Palatul Parlamentului. Na, cam asta, despre asta e vorba. Șah, 2 zile de joc, mâine mai sunt 6 runde, o să mai dau coverage de la mai multe runde, o să fac mai multe videoclipuri. Na, hai să fac și imaginea Mario. Sper că v-a plăcut și țineți aproape, mai intrați. Dacă au fost străini care s-au uitat sau întâi am uitat cei care urmăreau în engleză, îmi pare rău, o să încerc să pun niște subtitles și poate să las un comentariu, să mai postez. Dar na, acum e 10 jumate seara, să mai fac mâine clipuri, cred că o să tunez cu multe, foarte multe clipuri, cel puțin de dimineață. Și cam atât, o să vă mai povestesc și din viața mea, dacă e. Dar momentan atâta. Subscribe dacă v-a plăcut, dacă sunteți noi pe canal. Și eu vă mulțumesc că sunteți aici, vă apreciez. Și na, nimic mai mult. Chiar sunt recunoscător și mulțumitor și sper să ne vedem din nou și sigur că o să ne vedem. Și puteți să mai interacționați cu mine, să mai lăsați comentarii și cam atâta. Nu o să mă opresc din YouTube și eu o să continui să fac asta. Ne vedem mâine, ne vedem data viitoare. Lăsați sugestii de comentarii, ce să vă mai zic, ce să vă mai întreb. Na. Da, dacă aveți, din nou, dacă aveți comentarii, dacă aveți partide foarte, foarte șmechere, tactici, lăsați mai jos, spuneți-mi, povestiți-mi. Ce altceva să mai zic? Na, aș putea să mai am cerințe, dar nimic mai mult. Um, Da. Dacă voi participați, dacă cunoașteți pe cineva care participă la turneu, puteți să-mi ziceți de unde se iau poze mai ușor, puteți să-mi ziceți cui să-i mai fac shout-out, să mai fac o strigare, să mai fac o menționare. Și na, vă aștept întrebările și Doamne ajută! Cel mai bun să câștige, spor la jucat, la premii și la bătaie, la luptă, la război. Hai, Mr. Fighter Chess out, ne vedem data viitoare, în următoarele clipuri și da, toată acțiunea pe București. Romanian Grand Prix. Hai, salut, ceau, la revedere!